la un bordel, matroana care vine și le zice la fetelor, noi nu mai avem clienți, toți vând de rup pe lângă noi nu mai vindem, pentru că sunteți nepoliticoase, pentru că vorbiți murdar și pentru că de-aia omul când vine aici nu vrea să stea mai mult de 2 minute, pentru că nu vă arătați bine toate, doar că vorbiți urât. Da. Și asta au zis, păi ce e de făcut? Puneți mâna pe o carte, bune maniere, citiți și vedeți cum se abordează clientul ca să avem și noi de acum încolo succes. Și s-a pune asta pe învățat și acum, la vreo 2 săptămâni, primul client care vine după redeschiderea ușilor la bordel, ia o doamnă de companie, intră pe cameră și acum se întâmpla actul sexual în poziția doggy style, cu doamna cu fața încolo, el pe la spate. În timpul actului sexual ea se întoarce ușor către dânsul și zice: mă scuzați că stau cu spatele.